Live KNS Drift Șoarcă-te! Totul este live pentru voi! Doamnelor și domnilor, sunteți invitați aproape de garduri să simțiți mirosul de ars de la mașini. Aproape simțiți driftul. Hai Corvine, hai Corvine, ia microfonul! Aproape vârsta ta. Să răspătim cu aplauze pentru că așa cum am avut un bun, care de orice nu mai ieftin. A publicat cauciucurile Corvine, da? Spate? Da, pentru că așa cum se știe BMW-ul, să puțin această generație este tracțiuni în spate. Nu va trebui să vină cu monociclul. Să-l aplaudăm, să-i mulțumim și să ne rugăm să ajungă pe șoarcă până la partii. KNS a tras, a făcut tot! Deci știu faptul că în public, printre dumneavoastră, e o domnișoară cu colanți albi, cu petice negre. Influențul ei a ajuns celebru pe Facebook după acest show. Unul dintre dumneavoastră a fotografiat-o, iar dânsa a primit undeva la 10.000 de like-uri. Cred și eu, merită! The Tire Shop live pentru voi! Tocmai asta vreau să lăsăm fundul domnișoarei deoparte să vorbim despre fundul ursulețului. The Tire Shop live la Romexpo. Iar voi nu uitați, Salto! 4 fix! Își cheamă domnișoara Dana Agaberti. Da, nu mai pot să bineînțeles, la cerere.
drum de cauciuc. La poartă se pregătește Ciumi. Aplauze pentru Best Banner. Hai, mâine în aer, mâine în aer, mâine în aer. Hai, Ciumi. Lasă un motor, frățiorule. Ia să te păi. Hai. Best Banner Show, super show live la Romexpo. Hai, Ciumi, hai, să te văd, te cheamă lumea. Hai, Ciumi. Uitați-vă bine la cele două mașini. Ciumi și Ghelu, omul fără volan. Nu e glumă, e pe bune. Acum să vedem ce au pregătit împreună. După 3 zile de evoluții live, vom avea parte de show de senzație. Zic ordine! Trebuie să recunosc că cea mai mare senzație mi-a provocat-o lămâia din geamul mașinii albe. O fi începător? Cu siguranță, dar și că Ciumi are chiar și e pe bune 17 ani! Mânuțele în aer, Ciumi, să te vadă lumea așa! Ghelu, așteptăm faza cu volanul să ți Applausi, applausi, applausi!